Compania americană Icon, specializată în dezvoltarea de imprimante 3D pentru sectorul construcțiilor, a anunțat că primul cartier de locuințe dezvoltate cu noua tehnologie este gata de finalizare. Agenția Reuters relatează că locuințele construite în Georgetown, Texas, care fac parte din comunitatea numită Wolf Ranch, sunt construite cu o imprimantă 3D de mari dimensiuni denumită Vulcan. Proiectul face parte dintr-un joint venture cu dezvoltatorul de construcții prin imprimare 3D Icon și compania de construcții de case Lennar. Lucrările au început în noiembrie 2022, iar echipele sunt aproape de a-și îndeplini obiectivul de a construi numai puțin de 100 de locuințe cu Vulcan până la sfârșitul acestei veri. Proprietarii au început deja să se mute în unele dintre casele imprimate 3D finalizate, al căror preț variază între $450.000 și $600.000. Mai mult de un sfert dintre case au fost vândute. Imprimanta 3D Icon utilizează un amestec de pulbere de beton, apă, nisip și alte materiale pentru a șterne straturi de beton, pentru a construi pereți și eventual o casă întreagă. Casele sunt cu un singur etaj, cu 3 până la 4 dormitoare, iar imprimarea 3D durează aproximativ 3 săptămâni. Fundația și acoperișurile metalice sunt realizate în mod tradițional. Odată imprimați, pereții sunt concepuți pentru a fi rezistenți și sustenabili chiar și în condiții meteorologice extreme. De asemenea, sunt rezistenți la apă și eficiență energetic. Singurul dezavantaj este că grosimea pereților interferează cu semnalul Wi-Fi. Rezidenții au fost nevoiți să utilizeze rutere de internet de tip mesh amplasate în întreaga casă. Icon nu folosește imprimanta 3D de mari dimensiuni doar pentru a construi case pe pământ. Se pare că NASA este interesată să utilizeze tehnologia pentru a construi structuri pe lună pentru programul său Artemis de explorare a lunii, programat să lanseze primul său echipaj în septembrie 2025. Cercetătorii de la MIT avertizează că planeta noastră și-a accentuat rotația, iar consecințele ar putea fi devastatoare. Experții nu știu exact ce anume a determinat rotația mai rapidă a Pământului, dar ei speculează că acest fenomen ar putea fi legat de schimbările climatice, de mare sau chiar de straturile interioare ale planetei. Seven News relatează, citând un studiu recent dat publicității, că Pământul a efectuat o rotație completă în mai puțin de 24 de ore, cât era normal, în data de 29 iunie 2022, cu 1,59 de milisecunde mai puțin. Rotațiile neregulate ale Pământului creează nevoia de modificare a timpului universal denumit UTC, Coordinated Universal Time, cu așa numita secundă intercalată, care menține ceasurile noastre cât mai aproape de ora solară, adică de mișcările Soarelui. Specialiștii nu știu exact ce anume a determinat rotația mai rapidă a Pământului, dar ei speculează că acest fenomen ar putea fi legat de schimbările climatice, de maree sau chiar de straturile interioare ale planetei care se mișcă într-un mod total diferit. Interesant este că până acum rotația Pământului a încetinit în mare măsură de-a lungul timpului, așa că au existat doar secunde adăugate în plus. Au fost 27 de ori când s-a introdus o secundă în plus, care au fost adăugate la ceasurile atomice care țin evidența precisă a timpului. Sunt diverse teorii care explică cauza vitezei diferite a rotației Pământului. Ele precizează că ar fi vorba de topirea ghețarilor, ce înseamnă o masă mai mică la poli, de activitatea seismică, de mișcările nucleului topit din interiorul planetei noastre sau de mișcarea polilor geografici. Dacă rotația rapidă a Pământului continuă, aceasta ar putea duce la necesitatea introducerii primei secunde negative. Asta ar însemna o secundă intercalată negativ, adică în minus, ce ar trebui introdusă în ceasurile atomice. Acest lucru ar fi necesar pentru a menține timpul civil, care se bazează pe ritmul super stabil al ceasurilor atomice, în pas cu timpul solar, care se bazează pe mișcarea Soarelui pe cer, au declarat experții. Accelerarea rotației Pământului are consecințe, deoarece ceasurile atomice, care măsoară cu mare precizie timpul lumii, care sunt folosite de sateliții GPS, nu țin cont de schimbarea rotației planetei noastre.
Dacă Pământul se învârte mai repede, atunci el ajunge în aceeași poziție puțin mai repede. O jumătate de milisecunde echivalează cu 10 inci sau 26 de centimetri la ecuator. Pe scurt, sateliții vor deveni inutili, adică inutilizabili, și asta va afecta comunicațiile la nivel internațional. Există de asemenea consecințe potențial confuze pentru smartphone-uri, computere și sistemele de transmisie care se sincronizează cu serverele NTP, adică Network Time Protocol. Experții de la Meta, adică de la Facebook, au anunțat într-o postare pe pagina de socializare că introducerea unei secunde negative, adică în minus, ar putea avea un efect devastator. Potrivit acestora, e posibil ca, de exemplu, sistemele IT să sufere întreruperi masive dacă ceasurile lor interne ar trebui vreodată să fie date înapoi pentru a compensa o rotație neregulată a Pământului mai rapidă în acest caz. Impactul unei secunde negative interzise nu a fost niciodată testat la scară largă. Ar putea avea un efect devastator asupra software-ului care se bazează pe cronometri și programatori, a spus compania Meta, care deține Facebook. Pe internet fac furore o serie de imagini spectaculoase surprinse de roverul Curiosity de pe Marte, care prezintă ceea ce pare să fie o fisură într-o stâncă. Unii entuziaști spun că ar fi vorba de o poartă, de o cale artificială către un spațiu interior, un posibil semnal al existenței extraterestrilor. Fotografiile au fost publicate pe site-ul oficial al NASA, savanții nu oferind mai multe detalii. Potrivit site-ului de fact-checking Snopes.com, deși pe internet s-a propagat ideea că în imagine apare o poartă, reprezentanții GPL din cadrul NASA au declarat pentru Snopes că ceea ce apare de fapt în imagine este o simplă fisură în stânca marțiană, relatează sursa citată. Încă din 2012, când a fost inițial trimis de către NASA pe Marte, roverul Curiosity transmite în mod frecvent imagini spectaculoase pe Pământ pentru a afla mai multe despre atmosfera și condițiile planetei roșii. O altă fotografie realizată de roverul Curiosity pe planeta Marte a stârnit multe semne de întrebare la NASA. Este vorba de un obiect extraterestru care arată ca o floare. Experții NASA au folosit instrumentul Mars Hand Lens Imager de pe rover pentru a putea capta imagini cât mai clare cu solul de pe Marte. Printre imaginile surprinse, cea cu corpul extraterestru sub formă de floare a suscitat cele mai multe semne de întrebare. Ce este această formațiune? Este una dezvoltată natural? Este un mineral sau o construcție artificială? Cercetătorii au evaluat fotografia, iar primele date arată că avem de-a face cu o formațiune din săruri numite sulfați. Formațiunea minerală ar fi căpătat forma de floare din cauza eroziunii. SciTech Daily relatează că aceste aglomerări de minerale par totuși rezistente la eroziune, astfel că nu este exclus ca acest obiect extraterestru să aibă o vechime de câteva zeci de milioane de ani. Abigail Freeman, coordonatorul adjunct al misiunii NASA, a declarat că cercetările sunt abia la început și că mineralele de acest tip ridică multe semne de întrebare. Au apărut pe planeta roșie în mod natural sau au fost aduse de pe alte planete, probabil de meteoriți. Peste 20 de fresce de pe columna lui Traian înfățișează standardul dacilor, celebrul balaur cu cap de lup și trup de șarpe. De ce au ales dacii acest standard, ce reprezenta și ce secret încă neelucidat ascunde? Întrebări la care experții vin cu răspunsuri concrete. Standardul de luptă al dacilor înfățișat pe columna lui Traian are forma unui cap de lup care pare să se repea deasupra prăzii și un corp de balaur ce se înfoaie în bătaia vântului. Specialiștii spun că era unul dintre cele mai temute standarde de luptă. Învâltoarea luptelor, standardul confecționat din material textil și din bronz sau argint, este ca un zgomot asemănător urletului lupilor menit să înfioare pe dușmani.
Majoritatea popoarelor antice, în special indo-europenii, inclusiv grecii sau romanii, credeau în existența unui animal mitic, totemic, din care se trag. Popoarele barbare, printre care celții, ilirii, tracii sau germanii, aveau grupuri de războinici care credeau că pot împrumuta din ferocitatea animalului totemic, fie el urs, lup sau mistreț. Aceștia se preschimbau ritualic în acel animal și dădeau dovadă de o ferocitate ieșită din comun pe câmpul de luptă. Potrivit istoricului Ion Horațiu Crișan, lupul este cel mai des întâlnit animal în arta getodacică, fiind reprezentat nu doar ca steag, dar și pe numeroase obiecte descoperite în urma cercetărilor arheologice. Analizând aceste standarde, concluzia este că lupul este un animal sacru la getodaci, un animal simbolic al locuitorilor din Carpați și din jur, încă din prima epocă a fierului. Descoperirile arheologice vin să demonstreze rolul important pe care l-a jucat lupul în mitologia dacogeților, ajungând până la a-i reprezenta, a fi standardul lor de luptă, informa autorul volumului Spiritualitatea getodacilor în 1984. Istoricul Vasile Pârvan relatează în volumul Getica din 1926 că lupul era animalul sacru al dacilor, precum celții venerau mistrețul. Balaurul dacic e reprezentat pe columna traiană cu un cap de lup prelungit în chip de șarpe, niște fâșii de stofă, care la bătaia vântului se umflau și alcătuiau o flamură serpentiformă orizontală. Lupul e un animal bine cunoscut de pe mănușile de oglinzi citice, totuși nu de acest tip de lup poate fi vorba cu aspectul său realist și pacific, ci de fiarele fantastice cu gură căscată și limba târnând în afară, afirma istoricul. Un alt cercetător, Ion Horațiu Crișan, scrie în volumul Spiritualitatea getodacilor că dacii înșiși s-ar fi numit mai de mult lupi sau cei care sunt asemenea lupilor, ipoteză sprijinită pe textul lui Strabon care arată că dacii spuneau lupi, adică daoi. Această variantă este acceptată și de reputatul arheolog și istoric Hadrian Daicoviciu. Derivarea numelui unui popor de la un animal are o semnificație religioasă, reflectând o concepție arhaică, spune acesta. Acești luptători feroci și neînfricați, fără teamă de moarte și cu apetit războinic, spun specialiștii, își spuneau lupi și făceau parte dintr-o frăție războinică ce venera lupul. Ei se transformau în fiară în urma unor ritualuri și inițieri secrete. Tatuați cu însemne magice, cuprinși de turbarea ritualică, aceștia intrau probabil în luptă fără scut sau orice altă protecție, mânuind săbile care amputau mâini, picioare sau se cereau capete. Interesantă este și teoria lansată de învățatul bulgar Ion Gorghiev, care pune în legătură numele de dac cu cuvântul daos, însemnând lup în graiul înrudit al frigienilor, după cum scrie acesta în dacii. Pare destul de probabil că numele etnic al dacilor derivă în ultimă instanță de la epitetul ritual al unei conferii războinice. Etapele procesului prin care apelativul ritual al grupului a devenit numele unui întreg popor ne scapă. Potrivit cercetătorilor, faptul că avem un cap de lup și un corp de șarpe indică asocierea cu zmeul, personaj mitic al dacilor, un zeu care străbate văzduhul, stăpânind furtunile și salvându-i de la pieire pe oameni. Istoricii spun că, dincolo de asocierea șarpelui cu mitologia, dacii credeau că acest animal are un rol protector. Credința noastră e că și de asta dată originea simbolului militar religios al balaurului trebuie căutată în Asia anterioară la sirobabilonieni, de unde s-a întins deopotrivă spre estul irano-indic, cât și spre vestul traho-cimerogetic.